Aici e portul Apa, avem o parcare iluminată. Și aici e cimitirul. Știți vorba aia cu cine se scoală de dimineață prinde ceață? Noi suntem ăia. Am oprit să iau 2-3 cadre cu ceața asta pe mare. Fenomen foarte fain. Bate și vântul. Am lăsat parcată dubița, după cum puteți vedea. E o parcare destul de încăpătoare, dar nu foarte mare. În spatele dubiței acolo vedem munți. Și undeva acolo jos, în teorie, se poate ajunge pe partea cealaltă și ceva traseu pe jos, cu ceva tunel, săpat prin stâncă. Ai, ce frumos e! Dar din păcate încă e prea devreme și nu ajunge soarele în golful ăsta mic să lumineze așa fain. Dar se înțelege ideea. S-ar afla ceva ruine al unui vapor. Și prima oară când fac testul ăsta să pun ambele panouri, ne-am legat în serie. Aici în spatele nostru am găsit o felie de pizza și un burec, 5 euro. Foai, nicio șansă în parcarea asta de aici de lângă noi că e cu plată până la 9 seara. Acum fiind ora 3, ar trebui să plătim încă 6 ore și 1,40 euro pe oră. Ăștia azi e buni. Bună dimineața, dragilor! Salutare! Aici dubițarii motocicliști de la Lucifer Videographer Iasmina și Robert. și vă salutăm din ziua nouă, din ceață. Suntem în Croația, undeva pe coastă. Într-un port. Ora 7 fix dimineața. Uitați, dau așa repede o tură. Aici e portul Apa, avem o parcare iluminată. Și aici e cimitirul. Am dormit bine cu morții. A fost liniște, nu s-a zbătut nimeni. Aseară am mai continuat un pic pe drumul ăsta, am încercat să mai găsim o altă parcare în capăt, dar nu ne-a plăcut situația. Așa că ne-am poposit chiar aici. Dar preferăm să plecăm un pic mai devreme acum, ca să nu se trezească lumea. Imediat o să vă arătăm ce faine punem noi hainele în dry bag-urile astea, să le spunem așa, de la Volic, de la cei de la Flextail, se numesc Easy Pack și Easy Bag. Dar până atunci avem de curățat condensul de pe geamuri cu scula asta mică de aspirator de vacuum, din ăsta pe vacuum. Merge una-două și scăpăm de toată umezeala. De pe toate geamurile mașinii. Uitați cât apă am adunat, inclusiv de pe exterior am luat-o acum. Și o să golim frumos aici. Noi v-am mai prezentat aceste dry bag-uri, dar uitați cât de faine acum, efectiv, când ești plecat undeva. Fiecare dintre noi are unul din ăsta și știm că nu ne încurcăm cu hainele. Uite ce volum are. Uitați, a mea deja e gata, mi-am făcut-o. Zi dată, uite cât e. Uite. Ce faine. Astea le găsiți la Flextail pe site, când noi avem link de afiliere și cod de reducere. Aveți codul LUCI15, folosiți linkul din descriere și o să le găsiți. Astea și bineînțeles multe altele de la ei. Le-am împachetat, uitați cât e de gras. Închidem totul aici cu acest fermoar heavy duty și aici în capăt trebuie tras foarte bine. Are acest locaș aici. Gata, am făcut click. Și acum, cu această mică pompiță care o puteți comanda cu asta, sau sunt diferite pompițe din astea care fac același lucru, doar că sunt un pic mai mari. Punem pe modul de vidare. Îi dăm dublu click. Un click, cum e aici? Am toate hainele. Și uite, în câteva secunde asta a devenit. Stai. Ai mai puține, clar.
Eu am aici câte 3-4 rânduri de haine din toate. După dimensiunea fiecăruia. Gata, hai să pornim la drum. Astăzi o luăm spre Senj. Am plecat ieri din Zadar, ieri a fost zi de spălat. Am spălat dubița, am spălat hainele, ne-am spălat pe noi. Dar vom face o oprire la un viewpoint. Urmează să urcăm înapoi de unde am coborât aseară. Uite, suntem în Rovanjska. A fost o coborâre foarte strâmtă, abruptă, îngustă. Avem atmosfera asta de ceață acum de dimineață. Aici chiar nu e indicat să te întâlnești două mașini. Am ajuns sus. Aici abrupt ieșim în drumul E65, avem și stop aici. Dar, cum să zic, nu vine nimeni, dar știi cum e, chiar atunci vine cineva când nu trebuie. Uitați cam ce avem noi în față. În dreapta sunt munții aia super, super faini. Și în stânga e ceața și mare. Acum o rog pe Asmina să iau un cadru cu aparatul mare. Că pe ăsta micul nu prea vedeți mare lucru. 4 grade avem afară, ora 7:30. Uite, acum ieșim din Rovanjska. Ocolim aici un mic golf. Na bun, ne-am oprit la Tommy Hypermarket să mâncăm o baghetă cu cărnăciorii ce ne-au rămas de ieri alalteri. Am făcut o cafea cu aparatul de la Utin. Eu nu mai zic nimic, eu savoiez momentul. Da, și așa vorbești prea mult. Astea sunt micurile dejun pe stilul nostru. Ce ne reprezintă și ne caracterizează. Tocmai vorbesc acum cu un urmăritor de-al nostru și a făcut o comandă la All Powers. Îi mulțumesc frumos de încredere pentru că nici n-am apucat încă să postez oficial testul făcut și toată prezentarea, doar am explicat despre stația R1500 Lite însoțit de panoul solar SE200, ăla de 200 de W. Și mi-a spus pentru ce are nevoie, ieșiri de un weekend și așa mai departe, să mai pun un frigider, să folosească una alta mici chestii. Cu siguranță e ideal pentru așa ceva. Ați văzut că noi numai ce am postat acum un episod, parcă, sau două, am pus testele făcute cu air fryer-ul, cu fierbătorul. E foarte ok, având în vedere că are 1000 de Wh/oră, 1056 de Wh/oră, un frigider, dacă folosiți și alte chestii, liniștit, puteți ieși pe un weekend. Dacă aveți și panou solar, lux. Ați văzut, noi am consumat 21% parcă pe tot testul cu air fryer-ul și într-o oră jumate, două, având în vedere că a fost și puțin înorat, deja am încărcat stația la loc 100%. Și foarte fain. Voi vedeți ce atmosferă avem noi aici pe coasta Adriatică. Așa venim deja de vreo 15 km aproximativ. Și am zis, hai că dau drumul la filmare, că probabil la un moment dat o să ieșim și din ceața asta. Dar ar fi păcat să nu avem câteva cadre. Probabil peisajul în jurul nostru este foarte frumos, doar că noi nu vedem nimic. Avem noroc că avem harta deschisă, telefonul, și mai vedem din traseu. Știți vorba aia cu cine se scoală de dimineață prinde ceață? Noi suntem ăia. Am oprit să iau 2-3 cadre cu ceața asta pe mare. Fenomen foarte fain. Bate și vântul. După vreo 70 de kilometri parcurs, uite că urmează să facem stânga, să mergem la o belvedere.
ceva drum îngust. Zavratnița Vidikovac. Vidikovac. Hai să vedem. 1,5 km pe drum de care aparent un pic de asfalt tasat, dar mai încolo cred că devine doar pietriș. Oh, hai că e fain. Aici, sincer, în full sezon, nu știu cât e de ok. Uite-te, noi să coborâm din față să-ți vină dita mai camperul. Vedeți ce îngust e tot aici. A apărut și un asfalt mai bun. Înclinație mare. Cu a doua țin pe frână bine. Coborâre ca lumea de tot. Nu știu cât poate să fie aici la 100, dar sigurat 12, 15, 17%, nu știu cât e, mult. Mai avem 300 de metri și uite aici ultima bucată e cu piatră. Interesantă locația. Am lăsat parcată dubița, după cum puteți vedea. E o parcare destul de încăpătoare, dar nu foarte mare. Goală, numai pentru noi. În spatele dubiței acolo vedem munți. Și Iasmina zice că aici undeva se coboară la viewpoint, unde o să mergem imediat. Aici arată că nu ar fi indicat să se campeze, dar din câte văd, uite ce zice, să nu stai cu cortul, dar nu văd niciunde să nu stai parcat cu mașina. Uite viewpoint, o să luăm și aparatul foto imediat să luăm 2-3 cadre. Și undeva acolo jos, în teorie, se poate ajunge pe partea cealaltă și ceva traseu pe jos, cu ceva tunel, săpat prin stâncă. Ai, ce frumos e. Dar din păcate încă e prea devreme și nu ajunge soarele în golful ăsta mic să lumineze așa fain. Dar se înțelege ideea. Este o liniște de te doare. S-ar afla ceva ruine al unui vapor, chiar aici jos undeva. Cam înorat. Am reușit ieri să îmi descarc până la 0 stația asta mică de la All Powers, modelul R600, asta de 300 Wh, că l-am folosit la laptop. Am zis să îi mai fac ciclurile de descărcare-încărcare și acum dacă toți suntem aici, am zis că să pun panoul de 200 de W să leg la el și uite că e nor complet și bagă 40-50 de W din 200, dar vedeți cum e vremea. Mai mult umbră decât soare și totuși bagă 25%. Ei bine. Imediat o să scoatem și air fryer-ul. Apoi o să-l conectez înapoi la All Powers mare, la ăla de 1600 de W continuu, modelul R1500 Lite, pentru că am nevoie de 1400 de W acolo continuu pentru air fryer. O să facem niște
cartofi cu ceva șuncă, zice Iasmina, că o să încercăm cumva să tăiem mărunt, vedem. Inițial o să-i fierbem acum un pic. Avem și ceva dovlăcel. Facem experimente. Vedem ce ne iasă. I-am lăsat doar 10 minute. Acum scoatem dovlăcei, punem bine la scurs aici pe un șervețel. Și între timp cartofii ăia 3 să vrem cumva să-i crestăm și pe ăia. Și să vedem cum o să fie cu șuncă în interior sau nu. Frastul știe că acum facem și noi experimente. Nu știm exact ce am făcut aici. Să vedem la final ce iasă. Nu o să mai scot acum stația afară. Am pus air fryer-ul aici. Am pus pe 180 de grade și pe 20 de minute. Acum o să dureze un pic până se încinge. Și asta a ieșit. Mâncare de bolnavi. Am că e bună. Am zis că scot totuși stația mare la încărcat, R1500-le, și prima oară când fac testul ăsta să pun ambele panouri, le-am legat în serie, dar cum zic, din păcate avem o pătură de nori și mai mult de 140-145 de W nu prea scot din amândouă, din 300. Îl mai las un pic să se mai încarce, până atunci mă duc, mă refugiez în Dubiță, vreau să mai editez un pic, probabil că mai stăm vreo o oră pe aici, pe aia plecăm spre Senj sau Senj. Bun, dragilor, este ora 2, mi-am terminat treaba aici, așa că mergem în Senj, sau cum să numi, să vedem ce-o fi pe acolo. Eu mai editat, acum am terminat episodul ăla cu All Powers din Sibenic, am reușit să încărcăm aproape 100% înapoi tot ce am avut la noi, ne-a ajutat soarele, dar e timpul să plecăm până mai e vreme bună să mai putem face ceva astăzi. ...40 de kilometri mai târziu am intrat în Senj sau Senj și e ora 2:30. Avem selectată ceva parcare chiar din oraș. Mergem un pic să ne plimbăm până mai avem soare. Și după aia undeva, tot pe aici prin zonă, să găsim să și stăm peste noapte dacă reușim. Dar mai așteptăm să se mai întunece un pic. Hai să facem stânga aici. Să vedem.
Ceva străduță îngustă. Văd că vrea mai multă lume, unde vrem și noi. Am găsit acolo loc la Dubița, am stat câteva minute să vedem dacă trebuie plătită parcare. Am găsit o tablă unde am dat traducere și se plătește din 1 iunie până în 30 septembrie, apoi este gratuit. Oricum noi ne plimbăm maxim jumătate de oră, o oră pe aici. Poate găsim ceva de ciugulit, că cartofii aia de bolnav au fost de mult. Trebuie să mâncăm ceva mai consistent. Poate găsim pe aici pe centru ceva. Aici în spatele nostru am găsit o felie de pizza și un burec, 5 euro. Le mâncăm și am găsit și o parcare chiar aici, fix unde stăm noi acum. Pare deschisă, nu-i barieră, nu-i nimic. Vedem, luăm Dubița și venim încoace. Suntem chiar pe port, cam bate vântul și n-am la valiera pusă. Foai, nicio șansă în parcarea asta de aici, de lângă noi, că e cuplată până la 9 seara. Acum fiind ora 3, ar trebui să plătim încă 6 ore și 1,40 euro pe oră. Ăștia azi e buni. Hai că ne mai plimbăm și vedem. Poate plecăm de aici, din Senia, și găsim undeva pe marginea drumului. Hai, miroase a mâncare pe aici. Suntem într-un labirint. Ne plimbăm efectiv pe străduțe din astea mici. Încercăm să ajungem înapoi la mașină. Foarte drăguț. Gândiți-vă ce e aici. Vara în plin sezon. Nebunie. Iacă și o mașină. 2, 3, 4. Am terminat cu Senj. Am mai fost și la Plodine și la Spar pentru mici cumpărături. Cola, clementine și din astea. Pahare, saci de gunoi, ce nu mai trebuie pe drum. Și am decis totuși să mai continuăm măcar un pic, 7-8 km, să mai admirăm. Ce să admirăm? Uite că vă arăt și vouă ce să admirăm. Uite aici. Ce ziceți? Frumos? Eu zic că e destul de frumos. Era păcat să ratăm apusul ăsta și sperăm să găsim așa un loc efectiv pe marginea drumului. Vedem imediat în câteva minute. Soarele a apus, noi mai avem 100 de metri și nu știm exact unde trebuie să oprim. Și că aici undeva pe stânga era însemnat pe Park for Night. Apoi aici nu mai e nimic. Ce tare! Da, mai merem așa după ochi. Ori o fi fost pus greșit punctul. Oi bai că acum deja mai un pic să întunecă și găsim. Îi mai dăm o încercare ca și ieri lângă cimitir. Mai vreo 500 de metri. O biserică, o capelă, ce e asta aici? Destinația este pe partea dreaptă. Aici sus? Ne întoarcem, că nu știm, aici e ceva casă parohială, nu știu ce e aici, e locuit, clar. Mergi spre nord pe Brace Miletic către Ulica Brace Miletic. Mergem înapoi și vedem, o luăm spre port. Nu o să vedem filmare
dar vă zic eu, coborâm, fai. Și dacă mâine dimineață și dacă acum trebuie să venim înapoi, va fi interesant. Chiar foarte interesant. Și încheiem ziua 8 Aparent din Clenovița. din port. Uite-te unde suntem. Am ajuns până la urmă jos după multe coborâri. Ne-a pus superb, un golden hour. O liniște pe aici, ceva birt chiar în spatele nostru, dar mai fost două doamne mai înainte au plecat. În rest, pustiu, Ne sincer. închidem în mașină și cam asta a fost. Cred că încheiem ziua dacă avem material suficient, dacă nu, Ne o vedem lăsăm mâine. pe mâine. Așa că mulțumim frumos că ne-ați urmărit. Ne vedem curând. Ne băgăm în Dubița. Ceau la voi! Ciao!